Bună ziua frumoși mei tauri, bine ați venit dragii mei, astăzi facem etalarea pentru luna ianuarie 2025, prima lună din an. Această etalare este valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în taur. Înainte să trecem la treabă, vă doresc sărbători fericite, să petreceți frumos lângă cei dragi vouă și să aveți un an minunat, să dea Domnul să meargă bine. Din ce am văzut în etalarea anului 2025 pentru tauri, arăta foarte bine. Să sperăm că că va fi pentru cât mai mulți dintre voi. Asta îmi doresc pentru toți. Începem ca întotdeauna, știți, da? În descriere vă las minutul exact pentru că vom vorbi despre de toate. Este etalarea generală, așadar vom vorbi despre toate aspectele. Vom începe ca întotdeauna cu aspectul general al lunii ianuarie. Hai să vedem care este aspectul general al lunii ianuarie pentru tauri. Ok, avem două cărți care au vrut să sară la voi. Avem acest lucru nu e pentru tine și avem a simți. Foarte interesant. Poate unii dintre voi aveți ceva ce vă tot... Avem la capătul cărților conformismul, atenție. Aveți ceva după care râvniți, poate, sau, nu știu, în luna ianuarie tu vrei să obții ceva și acel ceva nu e pentru tine, da? În general, luna ianuarie îți spune nu mai alerga după acel lucru pentru că nu e pentru tine, îți va face rău la un moment dat. Tot această insistență îți va face rău. Pentru că trandafirul, aici avem un trandafir, știm foarte bine, are spini, nu știu, chiar dacă tu râvnești la ceva anume, nu este, ori luna ianuarie nu este un bun moment ca tu să insiști pe acel ceva, ori pur și simplu acel ceva nu e pentru tine. Încearcă să te conectezi cu esența ta, să vezi, nu să vezi, să găsești răspunsul la acest lucru cu care tu aici ai un fixism că vreau aia, vreau doar aia, nu vreau altceva, vreau doar aia, da? Atenție aici, da? Pentru unii dintre voi, cei care știți că insistați pe ceva anume. Ce nu e pentru tine? 2 de cupe, wow! Acum, 2 de cupe, atenție că nu neapărat, pentru unii dintre voi poate fi din punct de vedere sentimental, să ziceți, vreau doar persoana asta, eu sunt îndrăgostit la nebunie de persoana asta, nu vreau pe altcineva decât pe ea, aici am așa un fix în capul meu. Ți se spune că nu e pentru tine persoana asta, poate tu crezi că e sufletul tău pereche, atenție, te poți înșela, tu vezi ce simți cu adevărat, nu ce ți se spune din exterior. Uite că sunt foarte multe persoane care se lasă influențate. Se uită la tarot, se uită la astrologie, la zodiacuri, la horoscoape de-astea așa de... Fiecare astrolog spune în felul lui că totul este o interpretare proprie. Și în tarot, eu interpretez cărțile în felul meu. Alt tarotist în felul lui și poate că te uiți la dăștia care îți spun e sufletul tău pereche și ți-a intrat în cap chestia asta și a intrat în bucla asta de aoleu, cum să las eu că e sufletul meu pereche. Nu! Ești de acolo. Pune mâna și simte cu adevărat. Ce zice? În spaniolă se spune tu stripas. Ce spune stomacul tău despre persoana asta? Este sau nu e cu adevărat acel suflet pereche pe care tu ți-ai băgat în cap că e? Pune mâna și simte cu adevărat persoana aia. Nu pentru că te lași influențat și tu îți rămâne în capul tău că suntem suflete pereche și altceva nu există. Dacă suntem suflete pereche, o să fim tot timpul, nu știu, sau nu pot să las persoana asta, că e sufletul meu. Atenție mare aici, da? Nu e specific taurului, da? Nu vorbim despre asta. Fiecare suntem diferiți, da? Regina de cupe. Acest mesaj cu a simți sau a te conecta cu simțurile tale, pentru că tu ești taur, taurul are acces la cele 6 simțuri, da? Cele 5 de bază și inclusiv acel intuitiv.
Regina de cupe vine să confirme acest aspect. Nu alerga după cai verzi pe pereți aici. Dacă vorbim despre o persoană, luna ianuarie spune nu e despre asta. Va fi o lună de alergătură după un suflet pereche care nu e de fapt un suflet pereche, doar o iluzie într-un fel sau altul, cu care tu îți faci rău singur, și despre a te conecta cu simțurile tale ca să vezi că poate ești într-un moment vulnerabil, poate ești într-un moment vulnerabil din punct de vedere emoțional și de a te lași indus în eroare aici, că persoana asta e sufletul tău pereche, poate fi asta. Dacă nu vorbim despre suflete pereche sau despre iubire, poate că aici vorbim, pentru alții dintre voi poate fi pe plan financiar, o asociere pe care vrei să, vrei să o faci și aici se spune nu e pentru tine, pune mâna și calculează bine, lasă-te inspirat de intuiția ta, ceva e acolo care probabil tu știi că nu miroasea bine, dar totuși zici, bun, hai să încerc. Nu. Aspectul general al lunii este unul de pune una și simte sau intuiește sau ascultă-ți intuiția mai mult decât a te duce așa ca un, ca un cal către doar o singură variantă. Întotdeauna există două variante sau două fețe ale aceleiași monezi. Atenție, asta simt să transmit pentru unii dintre voi. Nu te conforma cu un singur gând. Există și o altă variantă, o altă față a lucrului ăsta după care tu alergi, că e el persoană, că e el pe plan financiar, nu are importanță, că e un prieten, habar n-am, voi știți. După ce alergați și nu e pentru voi, dragii mei, hai să vedem energia ta în această lună. Care este energia Taurului în această lună? Marea Preoteasă. Ai o energie extraordinar de bună pentru a fi inspirat de intuiția ta. Da? Deci energia ta este una de, sau ar trebui să te centrezi pe această energie de înțelepciune. Concentrează-te să fii înțelept, pentru că situația după care tu alergi sau persoana după care tu alergi nu te ajută să fii înțelept. Rege de monede și 5 de monede, foarte tare. Aici e foarte interesant. De ce? Pentru că energia ta este una foarte cu un potențial extraordinar de mare de înțelepciune, dar tu ai aici niște frici. Ori este frica de valoare, adică frica, nu, stai așa cum să zic, nu frica de valoare. Tu pe tine nu te vezi în stare, sau tu pe tine nu te vezi înțelept, sau tu pe tine nu te vezi sărac, nu te vezi abundent din punct de vedere al înțelepciunii. Și cumva așa aici se spune, nu te mulțumi cu ceea ce tu crezi despre tine. Tu ești o persoană înțeleaptă, caută maniera, da, să te împământezi la acea înțelepciune. Tot ce zace în tine ca frică, în personalitatea ta, pentru că aici vorbim despre energia ta, tot ce zace în tine ca frică sau ca părere urâtă despre tine, trebuie cumva abandonat, îmi vine să spun. Pentru că tu nu ești un nimeni. Tu nu ești, de ce să ai păreri atât de proaste despre tine sau de urâte sau de sărăcăcioase, dacă vrei. Cenciul de monede este cartea sărăciei, da? Nu cred în mine, nu sunt bun de nimic, nu merit nu știu ce, eu nu sunt înțelept, eu nu sunt nu știu cum, deci nu. Energia ta, potențialul tău este unul imens. E aici o amestecătură între
spiritual și terenal. Taurul poate fi atât o energie spirituală cât și terenală, o combinație extraordinar de completă, îmi vine mie să spun, în ceea ce privește taurul. Taurul nu taurul ca persoană, energia taurului nu este percepută de mintea umană ca fiind și spirituală. Este doar, vezi, Doamne, e căpos, e nu știu cum, e posesiv, e bla bla bla. Nu. Energia taurină este una de spiritualitate, în același timp cu perceptivitate sau materie, dacă vrei. Spirit și materie avem aici. De ce să zici tu despre tine că nu ești așa ceva? Sau că niciodată nu putea să fie așa ceva greșit despre tine. Tu, părerea ta despre tine este una greșită. Așadar, energia ta în această lună ar trebui să fie concentrată pe realism, dar în același timp și intuiție. Nu sunt bun de nimic sau nu sunt în stare de nimic. Depășește sau scapă de acele frici sau scapă de acele gânduri urâte la adresa ta. Nu pot să zic altceva. Tu ești singurul care te minimizezi aici. E cartea cerșetorului, cinciul de monede. De ce să cerșești ca ceilalți să vadă în tine ceea ce tu de fapt ești, când ar trebui să-ți dai voie doar să fii această amestecătură între materie și spirit? Da, e foarte spiritual aici ce vedem. Pentru că poate această stare sau această neîncredere în tine te face să alergi după cai verzi pe pereți și să pui botul la tot ce auzi, că nu știu, că suflete pereche și alte prostii. Și eu vorbesc despre suflete pereche, dar pentru mine eu le tratez într-un fel mult mai, hai să numim așa, nu știu, nu superficial, ci coerent, domne, să fim coerenți, că nu putem să fim tâmpiți și tot ce auzim să băgăm așa în cap și să alergăm după chimere. Da. Bun. Hai să vedem iubirea. Care-i treaba pentru cei care aveți o relație? Cum se arată așa energia pentru cei care au o relație? Regina de cupe se repetă aici. Hai să spunem că e liniște și pace sau cumva iubire necondiționată între tine și celălalt, poate fi pentru unii dintre voi. Este o atmosferă caldă, calmă, cu iubire. Roata norocului. Ok. Cred că aici se schimbă ceva între voi și îndrăgostiți. Unii dintre voi ajungeți la o concluzie în ceea ce privește relația voastră. Îmi vine să spun că alegeți, pentru că aici e vorba despre alegeri, alegeți să încheiați un ciclu din punct de vedere emoțional, poate un ciclu cu probleme în relația voastră și aici pornim un nou ciclu cu inima deschisă, cu, hai să spunem așa, schimbările care trebuie făcute între noi doi sau în comportamentul nostru ca să putem să ne reconectăm. Aș spune că este o imagine de căldură pentru cei care aveți o relație, dar o căldură, o liniște și pace conștientă aici, decisivă, e ca și cum decidem împreună să facem schimbări din punct de vedere al deschiderii sufletești, să fim mai empatici unul cu celălalt, să rezolvăm probleme cu care ne-am confruntat și le-am tot repetat. Aici vorbim de anumite lucruri care se vor schimba în dinamica relației voastre. Se trece la un nivel mai profund, nu la un alt nivel, la un nivel mai profund din punct de vedere emoțional. Hai să vedem un sfat aici sau, nu știu, ceva în plus pentru voi, că întotdeauna cer. N-aș spune că e nevoie de un sfat aici,
Dar hai să vedem ce vrea să iasă pentru voi, cei care aveți o relație. Au, foarte relevant, da. Înconjoară-te de iubire. Deci aici este exact ceea ce vedem. Voi ați decis sau veți decide în luna ianuarie împreună cu partenerul de viață să faceți schimbările necesare ca relația voastră să meargă bine, ca pe roate dacă vrem, ca pe roata norocului, da? Asta simt aici pentru voi, să meargă bine relația și să trecem la un nivel mai profund. Știm și suntem conștienți aici, se accentuează că trebuie să ne înconjurăm de iubire. Altfel n-are cum să funcționeze o relație dacă nu suntem empatici, dacă nu ne ascultăm unii pe alții, dacă nu petrecem timp împreună de calitate, da? Deci aici vorbim despre acest aspect. Acum, în ceea ce vă privește pe voi cel puțin, vedem că nu e vorba de faptul că alergați după o chimeră cu suflete pereche. Voi alergați după altceva în această lună. Nu vorbim despre acea chimeră despre care vorbeam. Nu e la voi. Poate voi alergați după altceva. Voi alergați după partea asta financiară, ar putea să fie. Hai să vedem cei singuri. Oh, ia uite ce s-a întors aici. Diavolul. Din punct de vedere al iubirii, să zicem așa, pentru cei singuri, pentru unii dintre voi poate fi tentație. Ori sunteți tentați așa să... Poate voi aici aveți obsesia asta cu alergați după chimera asta, aici e iluzie. Sunteți tentați să rămâneți legați de cineva. Dar e vorba despre o energie. Vă legați energetic, într-un mod iluzoriu, de cineva care nu vă corespunde sau care nu simte la fel ca voi. Poate fi o persoană toxică și tu tot insisti să stai așa, să o alergi după persoana asta toxică. Sau poate că ai avut o relație toxică cu cineva și nu poți să o scoți din sufletul tău. Poate fi și asta și de-aia ne arată aspectul general al lunii această energie de persoana aia nu e pentru tine sau lucrul ăla nu e pentru tine. Cineva cu care tu te obsedezi sau cineva cu care tu nu reușești să rupi acea energie invizibilă, să zicem. Poate că aici, în cazul vostru, faptul că ni se spune să te, la ce am spus la început, în aspectul general al lunii, să începi să simți, să te reconectezi cu intuiția ta, poate că ne poate spune, de ce nu, dacă tu nu poți singur să te rupi, du-te și fă terapie, pentru că aici ai o mare obsesie sau o legătură invizibilă, da, cu cineva. Tu știi. Hai să vedem ce clarificări avem. Pe voi cei singuri nu vă văd bine din punctul ăsta de vedere. Împărăteasa și 9 de spade. Deci aici se accentuează că nu e pentru tine și că e doar în mintea ta. Atenție mare, 9 de spade este cartea coșmarului pe care noi îl trăim în interiorul nostru. Împărăteasa este împărăteasa lângă diavol. Pentru mine, combinația asta înseamnă persoana ideală pentru mine, dar este cumva imaginea amantei, amanta cu care mă obsedez. Poate această persoană e căsătorită, poate are copii, habar n-am. Și tu stai în cercul ăsta și pentru tine e ca și cum, Doamne, mor și mă prepelesc aici că persoana asta nu e a mea. Este atât de mare obsesia către această persoană încât tu trăiești într-un coșmar foarte mare. Nu neapărat că aici vorbim de împărăteasă că e o femeie, că nu vorbim doar despre bărbați, aici sunt energii. Tu ai ajuns să te obsedezi atât de tare cu cineva, tu, unii dintre voi, bineînțeles, v-ați obsedat cu cineva că este sufletul vostru pereche, că nu vă puteți rupe de ea, de această persoană, că nimic nu este persoana ideală pentru mine și nimic nu poate să mă facă să mă dezleg sau să mă dezlipesc de persoana asta. Ai o mare problemă psihologică
unii dintre voi aveți o mare problemă psihologică de obsesie față de cineva pe care voi ați construit. În jurul acestei persoane ați construit iluzia că este sufletul vostru. Dar doar această persoană nu simte același lucru. Această persoană este pe poziția împărătesei și îți cunoaște slăbiciunea și știe că poate să facă ce vrea cu tine. Dacă vorbim despre acest aspect, să știi că se folosește de toate tertipurile de seducție ca să te țină din ce în ce mai obsedat de ea. Nu e pentru tine, persoană poate fi o persoană care te păcălește sau, mă rog, nu te păcălește, te minte, așa, hai să zicem verde în față, te minte, te domină, te seduce, dacă vrea ceva de la tine e foarte dulce, știe să te dea pe degete, deci are toate aceste calități, între ghilimele, și este foarte conștientă de puterea pe care o are asupra ta. Tu e ca și cum aici nu ai niciun fel de putere în fața acestei persoane. Nu știu dacă neapărat pentru că ești îndrăgostit. Ceva e aici. De-aia ți se spune să fii înțelept, vezi, din punct de vedere al energiei tale, ți se spune, băi, pune una și conștientizează că tu meriți mai mult. Nu spune că, da, mă conformez cu... Bine, aici nu e conformare, aici e obsesie, ți s-a făcut... Tu nu mai gândești coerent. 9 de spade, diavolul. Deci aici e manipulare mentală, emoțională, sexuală, de toate felurile. Te-a vrăjit persoana asta. Și nu neapărat vorbim despre vrăji, da? Atenție. Dacă aveam și luna aici implicată, mai ziceam, dar poate tu crezi, aoleu, mi-a făcut farmece sau ce știu, alte prostii, nu știu. Sau obsesia ta, atenție, să nu te ducă pe tine pe cărări, să te duci să contactezi cu vrăjitoare sau ceva, ca să faci persoana asta să... Da, poate fi obsesia unora dintre voi. Nu vreau altceva decât pe persoana asta, o vreau pentru că e sufletul meu pereche și mă duc și sau ori ați făcut, ori v-ați dus și ați contactat cu o vrăjitoare, ori o veți face sau aveți de gând să o faceți. Și aici 9 de spade, cartea coșmarului și zice, ei, trezește-te din coșmarul ăsta pentru că nu ai cum să ții lângă tine pe cineva cu forța sau prin farmece. Nu pot să zic altceva. Foarte interesant. Wow. Hai să dăm un sfat. Ok. Nu ai nevoie de altcineva care să te repare. Îți spune acest mesaj sau sfat. Acum, dacă tu trăiești un coșmar sau ești manipulat de persoana asta și obsesia asta e a ta, pentru că se poate citi viceversa, atenție, cineva poate fi obsedat de tine și te face să treci printr-un calvar pentru că te consideră sufletul lui pereche sau al ei și, nu știu, umblă după tine, nu scapi de el sau de ea și așa mai departe. Tu știi că nu e pentru tine persoana asta, poate ești conștient că nu e pentru tine persoana asta și totuși e ca și cum, decât singur, da, decât singur, că aici în personalitatea ta, în energia ta, în această lună nu te văd foarte sigur pe tine, decât singur, mai bine un nebun de ăsta care aleargă așa după mine. Nu, aici ca și cum, stai că te duce mai rău în coșmar, da? Atitudinea ta sau alegerea sau faptul că tu îi permiți acestei persoane să fie atât de deranjantă încât să fie obsedată de tine și poate deveni și violentă în timp, de ce nu? Nu trebuie să o iei ca pe dacă ai avut relații toxice în trecut și ai fost
hai să zicem așa, ai trecut prin toate aceste lucruri, da? Deci ai cunoscut obsesia, ai cunoscut gelozia, ai cunoscut, nu știu, restricțiile, ai cunoscut manipularea, minciuna, trădarea și așa mai departe. Aici e vorba despre, ai fost rupt în bucăți cumva, pentru că ai avut experiențele tale cu alte persoane. De ce să te conformezi cu același gen de persoană care poate, așa, decât singur, mai bine cu o persoană de genul ăsta nebună, pentru că tu nu ai nevoie, nici n-ai cum să te repare așa. Aici e vorba, e ca și cum se spune, pune mâna și repară-te. Asta semnă aici. Repară-te. Avem ceașca lipită cu aur, cum fac japonezii, da? Am mai spus acest aspect. Nu știu dacă a mai ieșit tot la voi luna trecută acest mesaj. Dar aici e vorba despre asta. Pune mâna și repară-te, pentru că o altă obsesie sau un alt nebun sau nebună pe capul tău n-ai nevoie. Despre asta e vorba. Pune mâna și repară-te întâi, du-te și fă terapie dacă ai nevoie, să ieși din coșmarul ăsta. Sau de ce nu, sunt doar gânduri negative ale tale, care tu poate aici nu e vorba de o persoană pentru cei singuri. Pentru alții trebuie poate să fie pur și simplu, domne, am în mintea mea, când se apropie cineva de mine, mă ia toate apele, mă ia toate fricile și nu cred că există o persoană ideală undeva acolo pentru mine. Poate fi o credință de asta așa foarte obsesivă în care zici, nu există, domne, femei cu capul pe umeri, nu există femei cu care să construiești, toate vor bani sau sunt curve, bărbații zic asta, femeile spun toți bărbații sunt niște interesați doar de sex, niște mincinoși și nu mai ai ce să faci cu ei și așa mai departe, da? Fă-te bine întâi ca să poți să ieși din stările astea. Pentru că tu ai aici ceva, tu ai aici, mintea ta este într-un fel sau altul nu restrânsă, cum să o numim, blocată, da? Fixistă în ceva anume. Da. Hai să vedem carieră, finanțe, job, ce se arată pentru luna ianuarie. Avem eremitul. Pentru unii dintre voi probabil că sunteți în căutare de soluții. Ori se întâmplă ceva la jobul vostru, ori vreți să luați o altă cale și căutați calea pe care sunteți în căutare. Ui, ok. Au sărit multe, dar una s-a întors pe față. Pajul de spade. Și 5 de spade. Pentru unii dintre voi, da, aveți parte de... Ori acum, în această lună, vei descoperi, pentru că pajul de spade vine cu niște... Poate sunt mesaje, poate sunt informații care vin către tine. Și 5 de spade poate fi cartea umilinței. Ori sunt vorbe, bârfe, invidioși pe lângă tine. Și probabil că tu va trebui din nou aici să recurgi la înțelepciune. Avem din nou această insistență să ne spună că trebuie să fii înțelept și pe plan financiar și pe plan personal, tu cu tine să-ți cunoști propria valoare, pentru că vor veni informații care probabil te vor face să te simți umilit într-un fel sau altul, ori sunt vorbe urâte la adresa ta, ori din invidie aceste persoane pur și simplu încearcă să te îngenuncheze. Aici avem o persoană care stă în genunchi și este acuzată, arătată cu degetul, spada asta, sunt anumite vorbe la adresa ta. Fii înțelept. Dacă vorbim despre un drum nou pe care tu îl cauți, pentru că, na, uite, se întâmplă ceva și tu ai nevoie să găsești o soluție la ceea ce se întâmplă. Poate acest lucru deja s-a întâmplat în viața unora dintre voi. Aici este vorba despre, ok, caută
o altă opțiune pentru tine, caută informații, caută, mie vine să spun, caută drumul care să te ducă într-un fel egoist, îmi vine să zic. Să fii tu protejat, ca și cum protejează spatele din punct de vedere financiar. Nu pleca în altă parte până când nu ai semnat contractul în altă parte. Apoi renunți dacă vrei la jobul ăsta care e așa plin de persoane invidioase sau, nu știu, acuzatoare sau te umilește șeful, ce știu, o chestie de genul ăsta, da. Fii, îmi vine să spun, cu 5 minute mai deștept. Dar nu pleca de acolo, pentru că aici avem înțelepciune. Înțelepciune și protecție. De-aia simt să spun, fii cu 5 minute mai deștept în fața acestor persoane care încearcă să te sape sau în fața acestei probleme cu care te confrunți la locul de muncă. Caută să-ți fie ție bine într-un mod egoist. Aici simt să spun, fii egoist căutându-ți soluție pentru binele tău. Că ți ajunge cumva cum ai fost tratat acolo unde ești. Asta simt să transmit aici. Cinciul de spade este cartea certurilor și a acelei energii de care pe care. Atenție pentru alții dintre voi, dacă aici nu vorbim de faptul că ai fost umilit sau ești umilit la locul de muncă sau acuzat de ceva, este un fel de care pe care. Care e cel mai tare? Hai să arătăm care e cel mai tare aici. Care știe mai multe? Pentru că pajul de spade este învățăcelul din tarot. Care știe mai multe? Care e cel mai bun? Aici nu e vorba de a-ți arăta așa, că poate tu știi mai multe. Nu ți arăta această parte ca ceilalți să se simtă umiliți, ci pur și simplu tu arată ceea ce știi să faci pentru că știi să faci, pentru că ai învățat sau pentru că ai practicat foarte mult ceea ce tu faci la jobul tău, da? Deci aici nu e vorba de hai să ne arătăm așa fiecare mușchii, eu sunt cel mai bun dintre toți, tu ești cel mai prost și așa mai departe. Nu e despre asta. Poate fi o atmosferă de genul ăsta, dar aici ți se spune să tratezi lucrurile cu maturitate. Eremitul este matur, eremitul este o energie de maturitate, de înțelepciune, de aia spunem că nu intra în jocurile nimănui care încearcă să te tragă cumva în această atmosferă de hai, arată-mi tu ce poți. Da. Hai să vedem sănătatea. Prea multe. Da, nu vrea să sară. Ok. 2 de spade. Ce refuzi să vezi sau ce amâni din punct de vedere al sănătății? Tu aici te faci că nu vezi că ai o problemă, probabil. Sau amâni. Ia uite, 2 de spade se accentuează. Și avem cavalerul de cupe. Pentru unii dintre voi poate fi o problemă cu păhărelele, atenție. Dacă te lași așa foarte păcălit, te păcălești singur, ca și cum, domne, bei, nu știu, uite, bei în fiecare zi, în fiecare seară, mă rog, ajungi acasă și îți pui un pahar de, ce știu, de țuică, de vin, de whisky, de ce vrei tu, de bere, în fiecare zi. Pentru că pajii sunt experimentatori. Ăștia experimentează până se satură sau învață ceva, ca să treacă la un alt nivel. Tu aici ești legat la ochi în privința asta. E ca și cum, ok, băi, eu nu văd că de fapt îmi faci rău, da?
Că aici nu vorbim doar despre că te duci și spui un pahar de whisky sau de bere, că poate nu vorbim de alcool. Uite, bei Coca-Cola, bei câte un kil de Coca-Cola pe zi, un litru, ca să fiu corect. Pe ce facem aici? Nu vedem că ce băgăm în gură ne face rău, pentru că aici e vorba despre asta. Cupele înseamnă lichide, da? Tot ceea ce ne provoacă rău din punct de vedere al băuturilor pe care le bem, sau poate ai face exces de apă, de ce nu? Uite, sunt persoane care au luat o razna cu atâta hidratare, domne, beau câte 5 litri de apă pe zi, hai să fim serioși. Deci toate acele extreme pe care tu nu le vezi, că de fapt îți fac rău și au legătură cu lichidele, pentru unii dintre voi, pentru alții dintre voi, ce nu vreți să vedeți sau să conștientizați este că, din punct de vedere emoțional, sunteți atât de inocenți, într-un fel sau altul, încât absorbiți, probabil, inocenți sau sensibili, absorbiți din energia celorlalți și, probabil, din punct de vedere al sănătății, normal, foarte multă vulnerabilitate, pentru că pe partea emoțională absorbi multe rahaturi, ca să nu zic pe românește. Da? Și aici, ok, dă-ți volul jos de pe ochi și pune mâna și vezi ce se întâmplă din punct de vedere emoțional în tine și îți afectează sănătatea pentru că tu nu. Pentru că tu, e ca și cum aici, amâni să rupi. Spadele înseamnă tăiat. Da? Amâni să rupi ceva emoțional care îți face foarte mult rău și din punct de vedere al sănătății. Apă. Atenție la apă, la frig. Atenție și la frig pentru alții dintre voi. Atenție la îngheț, pentru că dacă, nu știu, acum am înțeles că e foarte frig în România sau pe unde sunteți, că fiecare dintre noi suntem printr-un colț al acestei lumi. Atenție la apă, la frig și la îngheț, pentru că aici am senzația asta că ambele persoane sunt inconștiente, de fapt e aceeași persoană, da? Poziția este aceeași, sunt inconștiente că poate a înghețat peste noapte și ies afară din casă, alunecă pe gheață și alte lucruri, da? Deci este vorba despre asta. Să deschidem bine ochii și să vedem, în cazul în care vorbim despre asta, gheață, apă și așa mai departe, sau frig, da? Da, cam asta e. Hai să vedem, la ce trebuie să fii tu atent în această lună ianuarie, la ce trebuie să fii atent la lucrurile care se repetă. Foarte clar mesaj. Fii atent la lucrurile care se repetă și fii atent la ce trebuie să schimbi în ceea ce se repetă. Tu aici trebuie să schimbi ceva. Hai să vedem ce vrea să ne spună. Eremitul din nou. Mă duce cu gândul aici la altceva și cavalerul de spade. Avem turnul. Eu cred că tu vezi ceva. Tu știi la ce trebuie să fii atent. Tu știi ce se repetă în viața ta. Pe un anume plan. Nu are importanță. Aici nu mai vorbim despre iubire sau altele. Pe un anume plan în viața ta, tot timpul ajungi la aceeași concluzie. Pentru că tot timpul îți fac lucrurile la fel. E ceva ce se repetă și tu știi. Dar probabil că nu i-ai prestat foarte multă atenție acelui lucru. Nici nu știu dacă e corect prestat, nu cred. Da, na, mă înțelegeți. Concluzia e că repetăm mereu și mereu același tip de comportament în legătură cu acest lucru care se tot repetă. În primul rând, mă dezic de acel lucru, că se repetă, știu că se repetă,
Dacă nu-i găsesc nicio soluție, uite așa de nervi, fac din nou tot ce am făcut în trecut. Zic aceleași lucruri, gândesc aceleași lucruri și nu ies din roata asta niciodată. Asta pe o parte. Ca tu să poți faci schimbări, sfatul aici ar fi, pentru că aici la ce trebuie să fii atent, la a face schimbări în ce? În comportamentul meu. Dacă eu mereu am gândit așa și am făcut așa sau m-am izolat și după aia am, nu știu, am făcut tot timpul la fel, schimbările pe care trebuie să le faci, sau cel puțin asta ne spun aceste cărți, prima schimbare este, ok, prima și izolează-te, disociază-te de problema asta care se repetă. Nu mai intra în cerc. Meditează ce se repetă, pentru că știi că se repetă în continuu același lucru. Meditează și fă eforturi aici. Vorba despre luptă. Cavalerul de spade este ăla care în trombă pleacă să-și rezolve problemele, da? Nu rămâne acolo în zona de întuneric în care zici ok, prefer să fug. Nu e despre fugă, e despre îmi schimb atitudinea. În primul și în primul rând mă disociez de problema care se repetă. Ca să ce? Ca să meditez, ca să pot să mă încurajez și să zic ok, nu mai fac la fel ca în trecut. Vreau să fac altfel. Și aici intervine schimbarea. Bineînțeles că aici avem o energie de maturitate. Aici nu e vorba de mă duc și rup capete în jurul meu și încep să reproșez și încep să, nu știu, să stric relații sau altceva, ci, într-un mod înțelept, acționez aici ferm. Aici vorba despre fermitate, într-un mod foarte înțelept sau matur, dacă vrei. Ca și condone nu se mai poate așa. Eu nu mai accept, eu nu mai vreau să mă învârt în povestea asta, nu vreau să mi se mai repete lucrurile pe care tot văd că se repetă de cine știe câți ani. Iau atitudine aici, da? Da? Deci este și un sfat aici pentru unii dintre voi. Hai să vedem de ce lucruri ar trebui să te bucuri mai mult în luna ianuarie. Optul de monede. Bucură-te pe a face. A face lucruri concrete. Fă cu plăcere ceea ce faci. Fii foarte atent la detalii. Aici este vorba despre a te bucura de lucruri bine făcut. Nu putem să facem lucruri într-un mod superficial și după aia să vrem să vedem rezultate wow în viața noastră. Nu. Aici e vorba despre lucruri făcute în profunzime. A ne bucura de lucruri bine făcut. Este cartea ucenicului, celui care învață, se perfecționează pe el însuși în fiecare zi, într-atât încât să ajungă să fie cât mai perfect posibil, să zicem așa, fără cusur, să rămână monezile astea foarte bine făcute. Da? Nu e vorba de a te bucura de lucru bine făcut ca și cum să ajungi să fii perfect sau să faci ceva perfect, pentru că perfecțiunea nu există și nu ar trebui să ne gândim la până acolo, dar este vorba despre bucură-te de lucru bine făcut. Încet și bine, că este în naturalețea ta, sau din ce în ce mai bine, dacă vrei, da? Poate fi și asta. Hai să vedem ce vrea să ne spună. Da, luat cărțile invers. 7 de spade, foarte tare. Luna și cavalerul de bâte. Măi. Unii dintre voi aveți niște lupte interioare foarte mari în legătură cu, nu știu, uite, poate are legătură cu minciuna, cu falsitatea, cu fricile, cu frica că voi fi mințit, frica că voi fi trădat, frica că voi fi furat, frica că voi fi, nu știu, habar n-am aici, sunt multe frici. Duceți niște lupte interioare.
Și aici ca și cum, ok, ai luptele astea interioare, toți avem luptele noastre interioare, dar e ca și cum toate eforturile tale și toată determinarea, pentru că aici avem un cavaler de bâte, da? Ăsta e și el pus pe treabă, face, e foc, nu stă. Toată determinarea ta și toate eforturile pe care le depui să-ți depășești aceste lupte interioare, e ca și cum bucură-te de toate aceste mici lucruri pe care le-ai făcut ca să poți să depășești această condiție de sau condiționare. Pentru că aici de-aia, vezi, totul are legătură. Toată etalarea asta e foarte personală, nu știu pentru cine e. Pentru că avem aici faptul că tu nu te simți, nu ai o părere bună despre tine. E ca și cum tu singur te umilești pe tine. Nu sunt bun la nimic sau, mă rog, într-un fel sau altul. Ai păreri proaste despre tine și aici poate fi că din cauza acestor păreri proaste despre tine, poate că și ce s-a întâmplat în trecut, bineînțeles că ai trecut prin evenimente urâte, aici e un cumul de bagaj, dar fiecare mic lucru pe care tu îl faci, mic efort pe care tu îl depui să-ți depășești aceste lupte interioare, e ca și cum e binevenit. Bucură-te de fiecare efort pe care îl faci în depășirea acestor lupte interioare. Da. Sau poate că aici vrea să ne spună că ești de mult în acest proces de a-ți depăși, de a investi în tine, de a te finisa, între ghilimele, da, 8 de monede, de a-ți finisa personalitatea, de a fi din ce în ce mai bine tu ca persoană, dar cazi de foarte multe ori. În ciuda eforturilor, cazi mereu și mereu în autosabotaj, poate fi. Indiferent că vorbim și despre acest aspect, aici este tot despre nu renunța. Indiferent că mai ai căderi din astea de autosabotaj, nu renunța. Rămâi în continuare activ în a continua să faci ceea ce faci. Cât de mic este, nu contează. Tu continuă să faci. Da. Poate fi și asta. Da, hai să vedem mesaj final sau sfat pentru voi. Ok. Îmi cer scuze, știu că se aude urât. Avem 2 cărți pentru voi. Foarte tare. Avem Marele Preot și Magicianul. Wow, dragii mei. Marele Preot vine cu următorul sfat pentru tine. Tradiția este importantă, dar nu trebuie să fie totul. Mare atenție! Energia Taurului este de tradiție sau de tradiționalist, da? Ține de tradiție. Dar nu este totul în această viață. Indiferent ce ai învățat de la părinți, de la rude, de la cine o fi, nu contează, e binevenit să avem cunoaștere sau să păstrăm în noi acele învățăminte sau învățături sau evenimente sau experiențe, dar nu trebuie să fie fix singurul lucru care ne determină viața, îmi vine să spun. Magicianul vine cu mesajul: ai tot ce ai nevoie pentru a face orice vrei. Credința ta aici, dacă tu credințele tale, pentru că Marele Preot ne vorbește despre credințe, da? Dacă credințele tale sunt negative sau experiențele pe care le-ai avut
Și de-aia tu ești așa cu o părere proastă despre tine, pentru că vezi tu la energia ta avem Marea Preoteasă și aici avem Marele Preot. Eu n-am cum să nu conectez cărțile între ele. Eu așa funcționez din punct de vedere al tarotului. Când avem multe trăiri din copilărie sau din familia noastră, care practic amintirile noastre poate sunt de multe ori distorsionate sau greșite și rămânem doar cu negativul, rămânem doar cu nu sunt bun de nimic sau poate asta ți s-a spus. Magicianul vine să spună că ai tot ce ai, cum e, ai tot ce ai nevoie pentru a face orice vrei. Este o schimbare totală de viziune a acelor experiențe sau trăiri pe care le-am avut în trecutul nostru. Da, deci tradiția de unde vii este important, dar nu este orice sau nu este totul aici, ni se spune. Da. Poți să fii și poți să faci mult mai mult dacă îți schimbi această percepție că tradiția e totul. Magicianul are toate elementele pe masă, magicianul înseamnă toate energiile, care toți le avem în noi, toți avem apă în noi, toți avem pământ în noi, toți avem foc în noi, toți avem aer în noi, da? Avem minte, aerul, inima sau sentimentele, apa, pământul este corpul nostru sau, hai să spunem așa, realismul nostru. Și ce a mai rămas aici? Focul este voința noastră, focul este energia care ne dă jos din pat în fiecare dimineață. Ce faci cu aceste energii? Le ai în tine, fă ceva. Nu ești doar pământ. Da. Foarte tare. Nu mai am altceva. Vă pup, vă iubesc. Ne vedem data viitoare.